veșnicie ne vom bucura. Ca să stai la masa sa, lângă el la lăturia, unde o veșnicie ne vom bucura. Iubiți frate și surori, minutele care le mai avem la dispoziție, așa cum am anunțat duminica trecută, vreau să vorbim împreună despre Domnul Iisus. Cine este Domnul Iisus? Am spus să ne gândim fiecare la trei lucruri despre Domnul Iisus. Ce înseamnă Domnul Iisus pentru noi? Cine este Domnul Iisus pentru noi? Și dacă vedeți acolo, vă vedeți, am pus o listă de 10 lucruri. Bun înțeles, putem adăuga la lista aceea mult mai multe. De pildă, nu este pus acolo, căci El este păstorul oilor, păstorul adevărat care își dă viața pentru oi. Și alte și alte, El este mirele nostru. Dar am pus 10 care le-am considerat mai importante. Vedeți, dacă s-ar fi scris toate lucrurile pe care le-a făcut Iisus, Domnul Iisus, spune Ioan, cărțile n-ar încăpea în lumea aceasta. Așa de multe lucruri a făcut Domnul Iisus. Amin. Și s-a scris despre Domnul Iisus biblioteci și biblioteci de cărți. Deci se poate spune foarte mult. În minutele care le avem la dispoziție în această seară și în programele care vin în duminicile care urmează, aș vrea împreună să participăm și să ne punem la inimă acest cuvânt și să le trăim. Și am spus de unde am plecat cu ideea aceasta. Deci vreau să mergem pe lucrurile de bază. Învățătura de bază a credinței noastre, pe mărturia noastră de credință. Cine este Dumnezeu? Cine este Domnul Iisus? Cine este Duhul Sfânt? Dumnezeu este Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Trei persoane distincte, trei persoane separate, dar una au fost prezente la creație, au fost prezente la râul Iordan, când Domnul Iisus s-a botezat și a început activitatea Lui de misie și lucrează în permanență unitate. Deși sunt trei persoane, sunt una. De asemenea, este important cuvântul Evangheliei. Domnul Iisus ne-a spus, cuvântul Evangheliei va fi vestit până la marginile Pământului și atunci va veni sfârșitul. Misiunea noastră pe Pământul acesta este să vestim cuvântul Evangheliei. Noi ne facem case, noi ne extindem business-urile, misiunea noastră este să vestim cuvântul Domnului. Biserica Emanuel a avut făgăduință din partea Domnului atât de minunate, prin vase din Canada, vase din Arizona, vase din România, vase din Tennessee și vase de peste tot, că Dumnezeu va lucra cu Biserica Emanuel până la marginile Pământului. Și noi ne-am gândit, așa cum așteptăm vindecările Domnului, și cum Elisabeta a fost vindecată și alte vindecări care le-am avut, că Dumnezeu va lucra în felul acesta, și o să rămână cărucioarele, și așteptăm să rămână căruciorul lui Darius, și știu că va rămâne gol într-o zi, noi așteptăm minunile acestea. Dar vedeți, Dumnezeu lucrează în chip minunat. La vei pe fratele Iosif, care din an și ceva vestește cuvântul Domnului, și cuvântul vestit de fratele Iosif a fost până la marginile Pământului, ne uităm și ne minunăm și vedem sute de mii de oameni care urmăresc cuvântul vestit în această bisericuță mică. Deci Dumnezeu ne-a folosit și ne folosește, dar misiunea lui Dumnezeu este să vestească Evanghelia. Cum a spus fratele Iosif de mai multe ori și menționa și fratele Silva Sara, aceasta porunca lui Dumnezeu. Ascultați de Fiul Lui. M-a impresionat fratele Iosif, a fost acum la ultima vizită în România, și când merge pe la universități, pe la televiziuni, în biserici, și era la o universitate, la o library. Și un reporter îi pune întrebare, că știi, un teolog de viață, care e cel mai important lucru pe care Dumnezeu îl spune oamenilor. Și este ceea ce a spus în seara aceasta, a spus fratele Iosif. Ascultați de Fiul meu. Amin. Și în seara aceasta noi vorbim despre Domnul Iisus. Amin. Cine este Domnul Iisus? Și Domnul Iisus, dacă vă aduceți aminte, în mod repetat, lui a plăcut să se identifice cu termenul acesta. Fiul omului. Împăratul împăraților. Domnul domnilor. Și cât nu este de mare Domnul Iisus. Dar El s-a identificat Fiul omului. Vulpile au vizuit, păsările cerului au cuiburi, dar Fiul omului n-ar unde își pleca capul. Cine era Fiul omului? Creatorul. Lui. Dar El n-avea unde să-și plece capul. Fraților, El a venit să se nască să fie om. I-a fost foame, când a fost ispitit, i-a fost foame. I-a fost sete, vă aduceți aminte pe cruce.
A dormit în corabie. A fost om. I-a fost foame, i-a fost sete, a obosit, a suferit, a fost om. În toate lucrurile a fost ispitit. În toate lucrurile a fost ispitit. N-a fost o ispită care noi să o avem și să noi o fi avut Iisus. El a avut-o. Toate ispitele, dar fără păcat. Amin. El a trecut cu toate cu bine. Primul Adam a fost un om perfect. A pus numire la toate viețuitoarele. I s-a dat să stăpânească pământul. Dar a fost amăgit. Și a venit durere, a venit suferință, a venit moarte. Al doilea Adam, Iisus Hristos, omul desăvârșit, când s-a trezit, a spus mării, taci, când l-au trezit ucenicii în corabie, nu-ți pasă că pierim. S-a ridicat și a zis mării, taci fără gură. Și marea s-a liniștit și s-a mirat. Cine este acesta? De poruncește cu autoritate, cu stăpânire mării și mările, marea și vântului ascultă. Era omul perfect. Iisus Hristos a venit să fie om perfect. Deci El se numește cu numele acesta de Fiul Omului. Deci să ține minte lucrul acesta. Iisus Hristos a fost Fiul Mariei. Maria, o fecioară neprihănită, un înger s-a prezentat la ea și a spus, plecăciune ție, căreia ți s-a făcut mare har, binecuvântată ești tu între femei. Tulburată foarte mult se întreba ce poate să însemne urarea aceasta. Și atunci ei s-a spus mesajul, Duhul lui Dumnezeu va veni peste tine, vei rămâne însărcinată și vei naște un fiu și vei pune numele Emanuel, care înseamnă Dumnezeu este cu noi. Lui. Dar cum se va întâmpla lucrul acesta? Pentru că nu știu de bărbat. Era nebunit, era curat, era fecioară. Și s-a spus că Duhul Sfânt a venit și s-a născut. Acum, vedeți, nu a fost, e fals să spui purura fecioară, că n-a rămas purura fecioară. Cuvântul Evangheliei dovedește că după ce Domnul Iisus s-a născut, a mai avut trei frați Amin. Și surori. Amin. Deci n-a fost, dar a fost fecioară când a venit Duhul Sfânt peste ea. Iar apoi ea a mai avut fii și fiice. Dar Domnul Iisus s-a născut din Fecioara Maria, Fiul Omului. Iisus, spune cuvântul Domnului, că a fost ascultător. Vă aduceți aminte când l-au găsit părinții la 10 ani în templu, îi uimea pe preoți cu întrebările pe care le punea și spunea, când l-au căutat părinții, zice, fiule, ne-ai speriat, unde ai fost? Nu știați că trebuie să fiu casa tatălui meu? Dar continuă Luca și spune, a crescut, s-a dus în Nazaret, a fost cu minte și a fost ascultător. Deci, a fost Fiul Omului, a ascultat și a împlinit tot ce trebuie ca să împlinească. Iubiți frate și surori, un lucru tăgăduit de diavolul este, am stat de vorbă și am prieteni musulmani, care și ei acceptă că Iisus Hristos a fost și ei, și El un profet, la fel ca Mahomet. Nu e adevărat. Amin, așa este. Mahomet i-a îndemnat să le ia capul necredincioșilor, să-i ucidă pe infidel. Iisus ne-a îndemnat să iubim. Amin. Dacă ne dă o palmă, să întoarcem și obrazul ăla la altul. Dacă ne ia haine, să dăm și cămașa. Mahomet nu îndemna la așa ceva. Și diferența iubiților, cu tot respectul pentru prietenii mei musulmani, Mahomet a murit. Amin. L-a gropat în aur, e la Meca. Dar e încă mort. Pe Iisus l-a omorit. Dar a înviat. Și este viu în vecii veșilor. Și peste 500 de frați, de martori, că El a înviat. L-au văzut martori oculari și documentat în istorie că Iisus este viu. Slăvit să fie numele Lui. Și știm că este viu pentru că noi comunicăm încă cu El. Peste undele telefoanelor, peste undele sateliților, este unda Duhului Sfânt Amin. Și El pregătește un loc și El nu ne-a lăsat orfani, El este cu noi și este noi slăvit să fie numele Lui. Vin mormonii și ei și spun, o, Biblia e bună, Iisus! Dar vin și pun pe lângă Iisus să mai pun pe mormon. Erezii. Dumnezeu să ne păzească copiii, soțiile, familiile, casele noastre de aceste erezii. Ei vin și spun, că dacă, printre multe alte erezii, că dacă te cunună în templu la ei aici, să fii cununat și acolo în cer. Fraților, Domnul Iisus ne-a spus acolo, vă rătăceți din cauza că nu cunoaște Scripturile. Acolo nici nu ne vom măsura, nici nu ne vom orita și vom fi ca Îngerul lui Dumnezeu, că să fim Hristos o veșnicie, dar să știi că nu o să fim lene și nu o să numai dormim și numai să cântăm. O să avem responsabilități acolo în cerul,
o să primim răsplată în ceruri. Dacă am fost credincioși aici, acolo o să primim o mare răsplată. Dacă nu am prea fost aici, acolo poate o să intrăm așa, nu știu cum. Dar cum să deosebesc stelele, strălucirile unele de altele, așa o să ne deosebim și noi unii de alții acolo în ceruri. Primește cărmuirea. Două cetăți, cinci cetăți, cărmuire, fraților, autoritate. Aceasta vă așteaptă în cerul. Dumnezeu să ne ajute să fim credincioși. De ce te gândești că diavolul este divinitatea lui Iisus Hristos? Acceptă, a fost un om deosebit, un învățător deosebit, un profet. Dar tăgăduiește divinitatea lui Iisus Hristos. Da, Domnul Iisus s-a identificat cu numele de Fiul al omului, dar întâi de toate El a fost Fiul al lui Dumnezeu. Atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, încât a dat pe singurul Fiu, pentru că oricine crede în El să nu piară și să aibă viață veșnică. Amin, a fost Fiul lui Dumnezeu. Fraților, din flăcări de foc, din vântul, Dumnezeu face îngeri. Dumnezeu a zis să fie uscat și a fost. Să fie soare, să fie lumină, să fie verdeață, să fie pom, să fie păsări, să fie pești și toate au fost. Pe om l-a creat din țărână. Dar Iisus Hristos este născut din Dumnezeu. Iubiților, Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu, să nu uităm aceasta. Apoi, Domnul Iisus Hristos este sămânța promisă lui Avram. Vă aduceți aminte de Avram, omul credincios, care l-a căutat pe Dumnezeu și Dumnezeu s-a lăsat găsit. Și i-a fost credincios cu Dumnezeu. Și vă aduceți aminte de dovada credinței lui Avram. Când a avut făgăduință că va avea un fiu, la anul pe vremea asta, Sara, va naște. Și a venit făgăduință. Și a crescut băiatul frumos. Și acum de ce Dumnezeu? Fraților, care ați fi putut să faceți ce a făcut Avram? Eu n-aș fi putut. Așa este. Dar i-a zis Dumnezeu, ia-l și adu-mi jertfă. Și Avram a crezut că din cenușă Dumnezeu poate să îl dea înapoi și a fost gata să ridice cuțitul. Doamne, cum își încearcă Dumnezeu oamenii? Trece și noi în încercare, dar nu se compară cu încercarea lui Avram. Iubiților, dar a fost credincios. Amin. Și pentru că a fost credincios, că Lazar a murit, l-a dus în sânul lui Avram, un loc în cerul. Este are numele lui Avram. Și toată omenirea a avut o făgăduință. Toate neamurile vor fi binecuvântate în sămânța ta. Uită-te spre stele. Dacă poate cineva să numere stelele, se poate număra și sămânța ta. Și astăzi astronomii, cu toate telescoapele, nu pot să numere miliarde și miliarde de stele câte sunt în universul acesta. Așa nu se poate număra nici binecuvântarea pe care a dat-o Dumnezeu sămânței lui Avram. Pentru că toate neamurile sunt binecuvântate în sămânța lui Avram. Este Iisus Hristos. La împlinirea vremei, spune Pavel în Galateni, a venit sămânța. Amin. A venit Iisus Hristos. Iisus Hristos este Mântuitorul lumii. Și-a dat viața pentru ca și musulmani, și budiști, și hinduși, și ateii, toți care cred să fie mântuiți. A plătit prețul întreg pentru mântuirea noastră. Este cuvântul întrupat al lui Dumnezeu. Cuvântul a fost cu Dumnezeu, cuvântul era Dumnezeu și toate lucrurile care au fost făcute prin cuvânt și nimic din ce a fost făcut, n-a fost făcut fără cuvânt. În el era viața și viața era lumina oamenilor. A venit un om trimis de Dumnezeu. Numele lui era Ioan. Nu a fost el lumina, dar el a venit ca să mărturisească despre lumină. Și cuvântul s-a făcut trup și a locuit printre noi plin de har și adevăr. Și Ioan mărturisește și noi am văzut slava lui, o slavă ca slava sigurului născut din Tatăl. Deci cuvântul Iisus Hristos este cuvântul lui Dumnezeu, este expresia lui Dumnezeu. Nimeni n-a văzut vreodată pe Dumnezeu, singurului Fiu. Amin. L-a făcut cunoscut. Domnul Iisus ne spunea, în Domnul Iisus era Tatăl. Ce a făcut Domnul Iisus, Dumnezeu cu Domnul Iisus, vrea Domnul Iisus și Dumnezeu să facă cu noi. Așa cum a fost Tata în Domnul Iisus, așa vrea Tata și Domnul Iisus să locuiască în noi. Aleluia. Domnul Iisus spune, n-am spus nimic de la mine, n-am făcut nimic de la mine, numai ce am auzit pe Tata și numai ce am văzut pe Tata și noi trebuie să facem tot la fel. Dumnezeu să locuiască noi și noi să fim cuvântul lui Dumnezeu, expresia lui Dumnezeu. Domnul Iisus Hristos a fost un învățător, ca nimeni altul. Amin. Misiunea Lui a fost să ne învețe. Merge și botezați-i și învățați tot ce v-am poruncit eu. Aceasta e misiunea noastră. Să învățăm învățăturile Domnului Iisus Hristos, să vestim învățăturile Domnului Iisus Hristos, pentru că ele dau viață. Domnul Iisus Hristos a fost și profet. El a spus, eu mă duc la Tatăl, să vă pregătesc un loc, ca acolo unde sunt eu. Să fiți și voi. Amin. Și El ne-a spus că va veni
Și tot ce El ne-a promis, să știți că se va împlini. Glorie să fie numele Lui. Slăviți să fie numele Lui. Este preot. Mare preot. Dacă preoții din vechime făceau slujbe cu jertfe de animale și de păsări, slujba care a făcut-o Domnul Iisus Hristos a fost cu însuși sângele Lui. Pentru că sângele Lui a fost neprihănit și a putut să plătească prețul păcatelor mele și al păcatelor dumneavoastră și păcatele lumii întregi. Și a murit pentru bolile noastre, a murit pentru păcatele noastre și de aceea avem acces înaintea lui Dumnezeu. Pentru că Domnul Iisus, Dumnezeu se uită la noi prin jertfa Domnului Iisus Hristos. Și El mijlocește pentru noi. Și spune Tată, și pentru El a murit, și pentru ea a murit. Slăvit să fie El. Amin. El este Împăratul Împăraților și Domnul Domnilor. Și va veni vremea când toți dregătorii și toți mari stăpânitori a lumii acestea au să-și plece genunchile în fața Lui. Amin. Și curând va fi acea zi. Amin. Iubiți frate și surori, El a fost om și a fost Dumnezeu. 100%. Amin. Deci om 100% a știut durerea, a știut suferința, i-a fost foame, a răbdat, dar a fost omul perfect și în același timp Dumnezeu perfect. Când o zis Lazar, ieși afară, Lazar a ieșit afară. Dacă, chiar dacă au fost numai două pâini și cinci pești, Domnul Iisus s-a atins de ochii orbilor, Domnul Iisus a fost Dumnezeu și este Dumnezeu. Fraților, ce a spus Domnul Iisus? Mă duc la Tatăl să vă pregătesc un loc. N-am să vă lăsați singuri, am să primit Mângâietorul. Când veți primi Duhul Sfânt, Duhul Sfânt va fi cu voi și va fi în voi. Și voi veți face ce am făcut eu și ba încă veți face și alte semne mai mari decât acestea, pentru că eu mă duc la Tatăl. Fraților, iată semnele care vor însuți pe cei care vor crede. Își vor pune mâinile peste bolnavi și bolnavii se vor însănătoșa. Și eu mă întreb acum, de ce nu se vindecă bolnavii noștri? Când am fost la spital și eu mi-am pus mâinile peste Gianni și am zis, rinichea lui Gianni, fiți vindecați. Și-a trecut 4 luni de zile și încă nu este vindecat. Am auzit un frate predicând acum de curând pe internet, foarte adevărat. Petru și Ioan au zis, fratele vorbim despre Petru și Ioan, aur și argint n-am, dar ce am? Ce avem noi, fraților? Amin, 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 amin. Suntem conștienți de ce avem? Punem în practică ce avem? Avem un cec în alb, nu-l folosim. Avem o autoritate pe care nu o folosim. Ce am îți dau, în numele Lui Iisus, ridică-te și umblă. Într-o zi și noi trebuie să spunem la Darius, în numele Lui Iisus, ridică-te și umblă. Și știu că va veni vremea aceasta. Amin. Iubiți frați și surori, dar trebuie amin. Să fim conștienți de ce avem. Amin, amin, amin. Nu au zis, Domnul Iisus n-a zis, nu au zis Petru, am să mă rog pentru tine, stai să mă rog pentru tine. Nu, au zis, ce am îți dau, ridică-te și umblă. Amin. Fraților, era Dumnezeu în ei. Aleluia. Ca de asta ei s-au rugat, s-au umplut de Duhul Sfânt. Și asta cred că trebuie să facem noi, să stăm în unitate, să ne rugăm, să ne umplem de Duhul Sfânt. Să fie Dumnezeu în noi. Deci, iubiți frate și surori, Iisus Hristos este Dumnezeu. Amin. Este una în persoanele din Sfânta Treime, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Dumnezeu, în primul rând, Dumnezeu este Duh. Domnul Iisus a luat un trup. Dar Domnul Iisus, frate și surori, El n-are nevoie de trup. El a avut nevoie de trup ca să îl vedem noi, să fie om. Dar El nu are nevoie de trup. Pentru că El o știu ce a vorbit ucenicii, o știu ce a zis Toma. Dacă n-am să văd, dacă n-am să pun, dacă n-am... Oh! Și când s-a prezentat, în mijlocul lor, ușile erau închise. Încuiate, de frică. Iisus a trecut, s-a prezentat în mijlocul lor. A avut nevoie de un trup. Luca și Cleopa mergeau pe drumul Emausului. S-au apropiat de El și au zis, despre ce vorbiți? Eu am fost indignat. Cum? Tu nu știi ce s-a întâmplat cu Iisus din Nazaret? Și El a început să le vorbească. Ei nu-L cunoșteau. Li se părea că, știi, credeau că văd un străin. Avea la frângerea pâinii când au văzut hrănele mâini. L-au cunoscut că e Domnul. Nu mai fost obosiți, nu le-a fost frică. Au fugit la Ierusalim ca să le întâlnească, să le spună ucenicilor ce au văzut ei. Află vestea că și Petru l-a văzut în ziua aceea. Și atunci Toma află și el că ce s-a întâmplat. Și a zis, n-am să cred. Dar Domnul Iisus, pentru că e Duh, fraților, e Duh, e cu tine, când ești nu știu unde și intri într-un bar acolo că ți-e sete, să știi că El te vede. Oriunde ai fi, noi suntem sfinți la adunare duminica.
Dar unde suntem și orice facem și orice spunem, Dumnezeu, Domnul Iisus, e Duh și este cu noi acolo. Amin. Cum a spus și duminica trecută, avem nevoie de Dumnezeu. Să nu ne gândim în mintea noastră că nu știu câte galaxii și câte planete undeva e Dumnezeu acolo sus. Dumnezeu e aici, mine noi. Amin. E Duh, e cu noi și este în noi, este peste tot. Fraților, este Alfa și Omega, începutul și sfârșitul, este Creatorul Universului, Creatorul Cerului, Creatorul Pământului și Creatorul Omului. Și a creat, uitați-vă, ce splendid este această apă și tot ce este în jurul nostru. Dumnezeu l-a creat pentru satisfacția noastră, pentru plinirea noastră, pentru binele nostru. Și fratele Iosif, un an jumătate, în tot predică că cât e bun de Dumnezeu. Dumnezeu este dragoste, Dumnezeu este drept. Și Dumnezeu este Tatăl tuturor celor credincioși. Amin, amin. Este Duh, este prezent peste tot. Fraților, este nelimitat în putere și în cunoștință. Vedeți? Fratele Iosif ne uimește. L-am avut pe fratele Crean. Vă aduceți aminte de el. A fost cu fratele odată la el acasă. Am văzut două camere de cărți. Împărțite. Aici era răpirea, aici era spălarea picioarelor, aici era ieșirea din robie și toate erau împărțite pe categorii. Cărți care el i-a studiat. Era un om înțelept care a studiat mult, a citit mult. Și ne uimesc, sunt doctor. Am avut onoarea acum să cunosc un doctor care se pregătește să-l opereze pe Gianni. Unul dintre cei mai specialiști la rinichi din toată America, care a scris materialul de transplanturile de acest om bătrân. Dar sunt oameni, fraților, care au cunoștință, că le-au acumulat. Le-au învățat. Imită, ajunge unui ucenic să fie ca învățătorul lui. Îl imită pe cineva. Fraților, Dumnezeu nu are nevoie să imite pe nimeni. Amin. Dumnezeu nu are nevoie să studieze pe nimeni. Amin. Pentru că El este Dumnezeu. Mărirea Lui. El este sursa dragostei, este sursa cunoștinței, este sursa înțelepciunii, este sursa puterii. Acesta e Dumnezeu, slăvit să fie numele Lui. Și este Dumnezeu nostru. Este dincolo de timp și dincolo de spațiu. Înainte de a fi începutul, nu știu când a fost începutul, avem aici un slide unde să numai câteva numere care sunt, fraților, nu putem să ne le imaginăm cât de mare este Dumnezeu. Numai când vedem cât de mare este spațiul cosmic, dincolo de marginile spațiului, să știți că este Dumnezeu. Înainte de începutul istoriei, înainte de creația Universului, era acolo Dumnezeu. Înainte lui n-a fost nimic. Și după terminarea veșnicilor este Dumnezeu. Uitați-vă în Apocalipsa. Alfa și Omega. Dacă vă uitați, în Apocalipsa 1:8. Eu sunt Alfa și Omega, începutul și sfârșitul, zice Domnul Dumnezeu. Cel ce este, cel ce era și cel ce vine. Cel atotputernic slăvit să fie numele Lui. Dar uitați-vă cum sunt, că sunt pusă cu roșu acolo. Începutul și sfârșitul. Dacă vă uitați în al doilea verset, Apocalipsa 1:1, care e pus acolo, cel de întâi și cel de pe urmă. Uitați-vă la al treilea, Apocalipsa 21:6. Alfa și Omega, începutul și sfârșitul. Și dacă vă uitați în Apocalipsa 22:13, sunt toate iarăși pus acolo. Alfa și Omega, cel de întâi și cel de pe urmă, începutul și sfârșitul. Acesta e Dumnezeul nostru. Este sursa la tot. Aleluia! Fraților, Dumnezeu nu are nevoie de materie să facă ceva. Pentru că El, din El, este toate. El este izvorul tuturor. El este Creatorul. Și acum, aici, uitați-vă numai puțin. La început Dumnezeu a făcut cerurile și pământul. Fraților, nu acum 6.000 de ani. Omul a fost pus pe pământ acum 6.000 de ani. Pentru că, la prima aparență, s-ar părea că este un conflict între Biblie și știință. Nu este. Biblia, cuvântul Domnului, ne arată că aici, pe pământ, pământul a fost locuit de un heruvim strălucitor. Erau grădini minunate și muzică și splendoare pe pământul acesta. Și heruvimul acesta se numea Lucifer. Și într-o zi, în mintea lui s-a gândit, mă, de ce să nu fiu acolo sus unde Dumnezeu? Să fiu ca Dumnezeu. Și n-a fost mulțumit că era heruvim, n-a fost mulțumit că avea autoritate, că avea strălucire, că avea muzică, era șeful muzicanților și avea tot ce îi trebuia, s-a dus împotriva lui Dumnezeu. Și s-a dus cu o măgire, cu coada lui a tras a treia parte din stelele cerului. Locul lui nu s-a mai găsit în cer. Așa este. Și a fost aruncat pe pământ. Și pământul a devenit pustiu și gol. Țândări! Uitați-vă și uniți continentele și o să vedeți că continentele toate se unesc. Când el a fost aici pe pământ, pământul era frumos, nu trebuia să zbor peste ocean, că pământul era tot una și înconjurat de ape și era o grădină.
Splendidă! Dar pământul, din cauza că păcatul mândriei a venit în Lucifer și Lucifer s-a răsculat împotriva lui Dumnezeu, a ajuns pustiu și două. Gol. Peste fața dântului de ape să mișca Duhul lui Dumnezeu. Și Dumnezeu a zis într-o zi să facem om. Dar înainte ca să facă om, a trebuit să pregătească iarăși o grădină frumoasă, unde să-l pună pe om, să-i dea autoritate, să-i dea stăpânire și să-i dea libertatea ca să aleagă cui vrea să slujească. Și cunoașteți istoria. Uitați-vă ce aici am vrut să spun. Uitați-vă cât de bătrân e universul, după oamenii de știință care studiază. Aproximativ 13,8 bilioane de ani, miliarde de ani. Nu 6 mii de ani, nu 600 de mii de ani. Fraților, numerele astea sunt astronomice, sunt mari. Să știți că înainte de a fi universul era Dumnezeu. Uitați-vă la galaxia noastră, la Calea Lactee. Este de 13,2 bilioane de ani, miliarde de ani. Pământul, când l-a pus pe Lucifer aici pe Pământ, de 4,543 bilioane, miliarde de ani. Cât este de mare Universul, fraților, nimeni nu știe. Cât au putut cu telescoapele lor speciale, oamenii de știință de astăzi, cât au putut să vadă galaxii și galaxii și galaxii și sisteme solare, 46 de miliarde de ani lumină. Gândiți-vă cât de uriaș. În casa tatălui meu sunt multe locașuri, dacă n-ar fi așa, v-aș fi spus. Câte locașuri, câte galaxii, câte planete. Domnul nostru, fratele nostru mai mare, El vrea ca acolo în El să fim și noi cu El. Slăvit să fie numele Lui. Fraților, continuăm duminica care vine, timpul s-a dus. Hai să mergem acasă cu aceasta. Slide-ul 1 înapoi. Fiul lui Dumnezeu, Fiul omului, Fiul lui Dumnezeu, sămânța promisă lui Avram, Mântuitorul lumii, Cuvântul întrupat, Învățător, Profet, Preot, Împăratul împăraților și Domnul domnilor. Și ce-o zis Toma? Domnul meu și Dumnezeul meu. Slăvit să fie numele Lui. Tata a fost în El. Și El mi-a făcut cunoscut pe Tata. Misiunea noastră este, fraților, El să fie în noi. Când El e în noi, când știu că El e în mine, atunci pot să-i spun lui Darius, și pot să-i spun lui Gianni, și pot să-i spun oricui bolnav, fii vindecat! Pentru că El vorbește în mine. Fraților, dacă El vorbește în mine, atunci nu mai bărfesc, atunci nu mai judec și lui Cristi pot să-i spun să fie ridicat și tot bolnavii să fie vindecat. Fraților, vindecați pe bolnavi, a spus Domnul Iisus. Nu spune Domnul Iisus, mergeți rugați-vă pe bolnavi. Nu. Vindecați pe bolnavi. Amin. Doamne, dă-ne darul de vindecare. Amin. Haideți să ne vindecăm pe noi, în primul rând. Hai să ne ridicăm picioare. Hai să luăm inimile noastre să le prezentăm în fața Domnului Iisus. Doamne, vindecă inima mea. Pentru că inima mea poate e rănită, poate e îndetrită, poate e bolnavă într-un fel sau altul. Hai să ne dăm inima noastră Domnului. Și să spunem, Doamne, vindecă. Ne rugăm Domnului împreună, când rugăciunea noastră comună cetească, pe fratele Mihai și profesora Lenica. Mulțumim Domnului pentru această zi binecuvântată. Ne rugăm Domnului împreună. Doamne, Tată Sfânt și Dragul în cerul, în numele Fiului Tău preiubit, Iisus Hristos, venim să-ți mulțumim pentru bunătate, venim să-ți mulțumim pentru dragoste, venim să-ți mulțumim pentru această seară, mulțumim pentru această dimineață, ai creat pentru această zi binecuvântată. Doamne, venim să-ți mulțumim că cuvântul Tău este viu și lucrătoare. Doamne, venim să-ți mulțumim pentru marea Ta dragoste și bunătate, pentru marea Ta postare. Mulțumim! O, ziditorul cerului! Avem nevoie de tine, avem nevoie de pace, avem nevoie de pace, avem nevoie de călăuzirea pace, vine cuvântul în genunchiul nostru. Săptămâna aceasta care ne stă în față, Doamne, vine cuvântul copiii noștri, familie, punește-ne în față dragoste, mărește-ne credința și pregătește-ne pentru lucrurile de soare. În numele Fiului Tău, Te iubit, Iisus. Sfinte Tată care ești în ceruri, îți mulțumesc pentru iubirea ta. Amin.